If I were to title a series going through the book of Psalms, Dacă era să pun un titlu pentru această serie prin cartea Psalm, I would call it a song for every season. Aș fi chemat o cântare pentru fiecare sezon. Because the book of Psalms Din cauza că cartea Psalm deals with every season of life we can go through. are de a face cu fiecare sezon din viața noastră care noi trecem. Now, looking at chapter number 1, Uitându-ne în capitolul 1, this is a song of God's blessings. aceasta este o cântare de binecuvântările lui Dumnezeu. Some of you know that already. Unii dintre voi știți aceasta deja. But what's interesting about this chapter Ce este interesant despre acest capitol is if you were looking at this as a whole book, este dacă te uiți la aceasta ca fiind o carte întreagă, this is your preface or introduction. aceasta este introducerea ta. You see, this is the chapter Acesta este capitolul that sort of takes everything that the book of Psalms is about în loc să ia totul despre ce este cartea Psalm and condenses it down into a few thoughts. și o pune în câteva gânduri. It's an introduction to all the themes that you'll find throughout the book of Psalms. Este o introducere la toate titlurile care găsești în cartea So Psalm. let's go and get started just reading verse 1. Să începem citind versetul 1. It says, "Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly, nor standeth in the way of sinners, nor sitteth in the seat of the scornful." Spune, binecuvântat este omul care nu umblă în sfatul celor nevlavioși, nici nu stă în calea păcătoșilor, nici nu șade în scaunul bajocoritorilor. See, David's opening statement here David deschide what he's saying ceva care spune aici. is that if you want God's blessings, Dacă tu vrei binecuvântările lui Dumnezeu, which is not so much about material things or any of that, dacă nu este despre lucruri materiale sau ceva așa, but to be blessed ca să fii binecuvântat, is to have a true joy, este să ai adevărată bucurie, a peace and a fulfillment o pace și o împlinire that only God can bring. care doar Dumnezeu o poate aduce. He says, if you want that in life, Spune, dacă tu vrei aceasta în viață, instead of the emptiness that life often brings în us, loc de gălăciunea care viața ne aduce deseori, then blessed is the man that does this. apoi binecuvântat este omul care face aceasta. Now, you can divide the book Tu poți să or faci the chapter capitolul in a few ways. în câteva feluri. The way I look at it today Felul în care mă uit astăzi is he gives us the cautions about God's ne blessings, dă nouă warnings, avertizări despre binecuvântările lui Dumnezeu, the cause of God's blessings, cauza binecuvântării lui Dumnezeu and also și de asemenea he tells us the consequences ne spune nouă consecințele concerning God's în blessings. legătură cu binecuvântările lui Dumnezeu. And so with verse 1, Cu versetul 1, his caution or warning to us avertizările lui is he gives us three things. ne dă nouă trei lucruri. He says the man that has God's blessings Spune, omul care are binecuvântările lui Dumnezeu walks not in the counsel of the ungodly. nu merge în sfatul celor nevravioși. Counsel means advice Sfatul înseamnă or wisdom. înțelepciune. And so what he's saying Ce spune? is if you want God's blessing on your life, Dacă tu vrei binecuvântarea lui Dumnezeu în viața ta, then we have to make a decision atunci noi trebuie să facem o decizie. to not walk after the wisdom of this world, Să nu mergem după înțelepciunea acestei lumi, but I believe instead after the wisdom of God. dar cred în loc de aceasta să mergem după înțelepciunea lui Dumnezeu. We all know Romans 12:2 Noi toți știm Romani 12:2. says, "Blessed." I'm sorry. Says, "Be ye not conformed to this world, but transformed by the renewing of your minds." Spune, nu fi conformat cu această lume, dar prin înnoirea minții tale. You see, he is drawing a contrast El aduce un contrast that concerning the wisdom of this world în legătură cu înțelepciunea acestei lumi and the wisdom of God. și înțelepciunea lui Dumnezeu. We will have to make a decision Noi between them. trebuie să facem o decizie. That we are not to be conformed or to become like this world. Că noi nu trebuie să devenim ca această lume. That we cannot follow after its wisdom and advice. Că noi nu putem să urmăm după înțelepciunea lor și sfatul. The verses that lead into this in Romans 11 Versetul care ne conduce în această Roman 11 says in verse 33, spune în versetul 23, "Oh, the depths and riches of the wisdom and knowledge of God."
spune adâncimea și înțelepciunea și cunoașterea lui Dumnezeu. How unsearchable are his ways. Cât de căutate sunt căile sale. Then in verse 34 and 35, Apoi în versetul 34 și 35 it says, For who hath known the mind of the Lord, spune cine a știut mintea Domnului or hath been his counselor, și a fost sfătuitorul lui. Or who hath first given to him? Și cine a dat aceasta în primul rând lui? The question that he is asking Întrebarea care o cere când îl is, întreabă, who spune cine has given counsel to God? i-a dat lui sfat lui Dumnezeu. You see, all of us take advice from somebody. Toți iau sfat de la cineva. And in this case, Și în acest caz, he's telling us to take our counsel or our advice ne spune nouă să luăm sfatul nostru from God instead of man. de la Dumnezeu în loc de om. And the reason for this Și motivul pentru acesta, is he's asking the question, el întreabă această întrebare. who has God taken his wisdom or counsel from? De unde a luat Dumnezeu înțelepciunea să sfatul? He says that when you look at the depths of God's wisdom, El spune că te uiți la adâncimea înțelepciunii lui Dumnezeu, they are unsearchable. ele sunt de negăsit, de necăutat. And then he says in verse 36, Și apoi spune în versetul 37, For of him, 36, for of him, din el and through him, și prin el and to him are all things. și pentru el toate lucrurile sunt. What he's saying Ce spune? is that when it comes to God, Când vine vorba despre Dumnezeu, he knows all things. el știe toate lucrurile. That nobody has had to teach him anything. Că nimeni nu trebuie să învețe nimic. And so the question that I'm saying to you this morning Întrebarea pe care ți-o spun în această dimineață is when you're trying to follow someone's wisdom este când tu încerci să urmezi înțelepciunea cuiva or to get advice from someone, sau să iei sfat de la cineva, does it make more sense nu face mai mult sens to follow after the wisdom of this world, să urmezi înțelepciunea acestei lumi, which are just ideas passed from one person to the next, care ideea este că vine de la o persoană la alta, or the wisdom of the Creator, sau înțelepciunea Creatorului, who all things exist by him, care toate lucrurile există prin el, who knows all things, care știe toate lucrurile, who the Bible says he knows the end from the beginning. care Biblia spune el știe sfârșitul de la început. This idea of choosing God's wisdom over the world, let me present it this way. Această idee de a alege înțelepciunea lui Dumnezeu decât a lumii, lasă-mă să spun așa. When you consider the wisdom of this world, Când tu consideri înțelepciunea acestei lumi, one of the most common things you'll hear unul dintre cele mai comun lucruri tu l-auzi, is the world says, follow your heart. este că lumea spune să-ți urmezi inima. Listen to your heart. Ascultă inima ta, Let your heart be your guide. lasă inima ta să fie ghidul tău. All that kind of stuff. Tot felul de lucruri așa. It's what the music says, Aceasta este ce spune muzica, the movies, filmele, poetry, and philosophy. filozofia și poeziile. It's all be true to yourself and be true to your heart. Este să fie adevărat ție și adevărat inimii tale. But do you realize that God says Dar tu realizezi că Dumnezeu spune that he that follows after his own heart is a fool? că cel care urmează după inima sa proprie, el este un prost. In the book of Proverbs, he says it's foolish for us to follow our heart. Cartea Proverbe spune că este prost ca noi să urmăm inima noastră. But in fact, in Proverbs and other places in the Bible, Dar, de fapt, în Proverbe sau în alte locuri din Biblie, he tells us to keep or lead our hearts. spune să ne ținem inima sau să ne conducem inima noastră. In fact, where he says it in Proverbs, Sau, cum spune în Proverbe, he says to do it with all diligence. spune să facem cu toate diligența. For out of them are the issues of life. Din cauza că din ea sunt ieșirile vieții. Meaning that everything that we do and we are Înseamnă că tot ceea ce facem și suntem is affected by our heart. este afectat de inima noastră. And so because of that, Și din cauza aceasta, if we let our heart lead us, dacă noi lăsăm ca inima noastră să ne conducă, he says our hearts are desperately wicked and deceitful above all things. Who can know it? el spune că inima noastră este nespus de rea peste toate lucrurile. Cine o poate ști? O He said cunoaște. we're foolish to follow. Spune că noi suntem proști ca să o urmărim. He said instead we need to lead them into what is right. Înseamnă, în loc de aceasta, el spune că noi ar trebui să o conducem în ceea ce este drept. So my example of what I mean Exemplu din ceea ce vrea să is you have this contrast between the world's wisdom and God's. tu ai acest contrast dintre înțelepciunea lui Dumnezeu și a omului. And the world, after centuries of passing down all their wisdom, Și lumea după ani întregi
dând unul la altul toată înțelepciunea, the best they could come up with cu cel mai bun care a putut să vină, is wisdom is to follow your heart. este că înțelepciunea este să urmezi inima ta. God, on the other hand, Dumnezeu pe cealaltă parte, the Creator, Creatorul, that it says by wisdom hath created the earth, care spune că prin înțelepciune El a creat pământul, says your heart is wicked spune inima ta este rea and deceitful. și înșelătoare. That our hearts will lead us into wickedness. Că inimile noastre ne va conduce pe noi în lucruri rele. And you'd be foolish to follow. Și tu ai fi prost să urmezi inima. And so the question you have to ask yourself Întrebarea care trebuie să te întrebi: is whose wisdom is correct? care înțelepciune este corectă? Whose wisdom are you willing to follow? Care înțelepciune ești tu voios să urmezi? That's why Romans 3:4 De aceea Roman 3:4 says to let God be true, but every man be a liar. spune să lăsăm pe Dumnezeu să fie adevărat și fiecare om un mincinos. What Paul means Ce vrea să spună Paul is that once we settle it in our heart este atunci când noi punem aceasta în inima noastră, that I can trust God, că eu pot să mă încred în Dumnezeu, I can trust His wisdom, eu pot să mă încred în înțelepciunea sa, that I can trust that He knows what He's talking că about, eu pot să mă încred că El știe despre ce vorbește. that we have to make a decision. Noi trebuie să facem o decizie. That if there's a time where there is a contradiction Dacă era un timp unde era o contradicție between man's advice, între sfatul omului our own opinions, sau opiniile noastre proprii or anything else, sau orice altceva and what God says, și ceea ce spune Dumnezeu, that we will take Him at His word. că noi l-am luat pe El așa cum este cuvântul Lui. That we'll realize by definition as God, Că noi am realizat prin definiție că Dumnezeu, He knows what is best. El știe ce este mai bun. He can be trusted. El poate ca noi să ne încredem în El, să fie încrezători. And the Bible is full of examples just like this. Și Biblia este plină de exemple așa. Another one I often like to point out Una, deseori îmi place să o aduc afară, is să o that spun, the wisdom of the world este înțelepciunea lumii, is that the measurement of a man is how much money he has made. Așa cum o măsoară omul este câți bani are el. That's what they think life is about. Așa crede ei că viața este numai despre aceasta. If we see a man with a large house Noi vedem un om cu o casă mare and a nice car, și o mașină frumoasă, money in the bank, bani în bancă, we think this is a successful man. noi credem că acesta este un om care are succes. This is a man who's done well in life. Acesta este un om care a făcut bine în viața lui. See, that shows you that is our system of measurement. Aceasta îți arată ție că acesta este sistemul nostru de măsurare. But God says man's life consists not of the abundance of things. Dar Dumnezeu spune că viața omului nu consistă în abundența lucrurilor. He said, why would you, labor after riches? Spune, de ce tu ai lucrat după bogății They give themselves wings and they fly away. care își iau aripi și zboară? He says concerning all the treasures of this world El spune în legătură cu toate bogățiile acestei lumi that they're nothing. că ele sunt That they're just merely tools to be used. că sunt lucruri scule care trebuie să fie folosite. In fact, he actually even in Proverbs De fapt, în Proverbe, el de fapt says, labor not to be rich, spune, nu munci să fii bogat. cease from thine own wisdom. Încetează de la înțelepciunea propria înțelepciune. That means give up on our own wisdom. Spune, aceasta înseamnă să renunțăm la înțelepciunea noastră proprie, That says a successful life care spune că succesul în viață is all about building treasures here. este tot despre a construi comori aici. Now, he's not saying not to work, El nu spune să nu muncim. because the same God that said this Că același Dumnezeu care a spus aceasta, said a man that doesn't work shouldn't eat. spune că un om care nu mănâncă, nu lucrează, ar trebui să nu mănânce. What he's referring to Despre ce se referă is giving your life este să-ți dai viața ta for the purpose of trying to be rich. pentru scopul care să încerci să fii bogat. Becoming part of this system, Să devii parte din acest sistem, that your measurement of your life că măsurarea vieții tale is how financially successful you are. este cât de succes sibil ești tu în mod financiar. Now, again, there's nothing wrong with having money, Nu este nimic greșit să ai bani. but it's like most everything else. Dar este aproape ca fiecare alt lucru. The problem is when money has you. Problema este atunci când banii te are pe tine. It's when you've given your heart to it.
Este atunci când tu îți dai inima pentru ei. And so what God tells us is the measurement of success. Și Dumnezeu ne spune că este măsurarea succesului. Is not, these temporary treasures you've laid up on earth, Nu sunt aceste comori temporare care tu le-ai pus pe pământ, but what have you done for the kingdom of God? dar ce tu ai făcut pentru împărăția lui Dumnezeu. Those treasures that are laid up in heaven, Sunt comori care sunt puse în cer, they cannot be taken away. care nu poate fi luate. You see, so you have the two wisdoms. Tu ai două înțelepciuni. Does it make more sense to build up treasures on earth that when you die they're gone? Are mai mult sens să spui comori pe pământ atunci când vei muri vor pleca? Or does it make more sense to labor for something that is eternal? Sau face mai mult sens să muncești pentru ceva care este etern? What's the real measurement of success? Care este adevărata măsură pentru succes? Temporary rewards Răsplăți temporale or eternal rewards? sau cele eterne? That's the decision you have to make. Aceasta este decizia pe care tu trebuie să o faci. Will you trust God with His counsel Te vei încrede tu în Dumnezeu cu sfatul său or walk in the counsel of the ungodly? sau vei merge în sfatul celor nevlavioși? And then He tells us also to stand not in the way of sinners. Apoi ne spune noi să nu stăm pe calea păcătoșilor. See, God tells us, Dumnezeu ne spune nouă. in fact, over just a couple chapters in chapter 5, De fapt, peste câteva capitole, în capitolul 5, it says, "For thou art not a God that hath pleasure in wickedness, neither shall evil dwell with thee." Chapter 5, verse 4. Spune, fiindcă tu nu ești un Dumnezeu care are plăcere în stricăciune, nici rău nu va locui în tine. See, what we see about God Ce vedem despre Dumnezeu is that He cannot bless sin. este că El nu poate să binecuvânteze In fact, păcatul. Isaiah told Israel, Isaia a spus lui Israel, he said, "It is your sins that have separated you from your God." a spus, sunt păcatele tale voastre care v-a separat de la Dumnezeu. Habakkuk 1:13 Habacuc 1:3 Concerning 13, God, în legătură cu Dumnezeu, said, "Thou art of purer eyes than to behold evil." spune, ochii tăi pur se uită la rău. See, when we consider God, Când noi îl considerăm pe Dumnezeu, what He's telling us here ce ne spune aici is that if there is a pathway that this path is the road to sin. este dacă este o cale care spune această cale este cale spre păcat. He tells us to not be found on that path. El ne spune nouă să nu fim găsiți pe aceea cale. He's not even saying it's enough to just not go down the path. El nu spune doar că este de ajuns să nu mergem jos pe acea cale. He says, "Don't stand in the way that leads to sin." Spune să nu stăm pe calea care conduce spre păcat. It means don't be found on the path at all. Spune să nu fii găsit pe acea cale deloc. So if I was going to say why, Dacă aș fi spus de ce, first I would say it's because it's for God's sake. în primul rând este din cauza pentru Dumnezeu. That He is a holy God Că El este un Dumnezeu sfânt who cannot bless sin, care nu poate să binecuvânteze who said He has păcatul. no pleasure in sin, El spune că nu are nicio plăcere în păcat and cannot dwell with evil. și nu poate să fie cu păcatul, So cu răul. that would be the first reason I would say. Motivul primul care l-aș fi spus. The next reason A doilea as to why you shouldn't even stand on that road, este de ce tu nu ai trebuit nici să stai pe acea cale. I would say would be for your sake. Aș spune că ar fi pentru tine. It tells us in Proverbs 22:3 Ne spune nouă în Proverbe 22:3 that the prudent man foreseeth evil and hideth himself, că un om prudent vede păcatul și se ascunde, but the fool goeth his way and is punished. dar cel prost merge pe calea sa și este pedepsit. We've said before Ne-am spus înainte that prudence că prudența is that ability to look down the road and see where the road is taking you. este abilitatea să te uiți pe acea cale și să vezi unde acea cale te duce. It's the ability to realize Este abilitatea să realizezi that certain decisions we make, câteva decizii care noi le facem, certain paths we take, câteva căi care noi le luăm, that they'll take us places. că ne va duce pe noi în locuri. And realize is that somewhere I want to go or I don't want to go. Și să realizăm dacă este ceva acolo unde vrem să ajungem sau nu. And so he's saying a prudent man El spune, un om prudent realizes if I'm standing on this road, realizează că dacă noi stăm pe acest drum, even if I'm not moving right now, chiar dacă eu nu mă mișc acum, if I go down this road, it's going to take me somewhere I don't want to go. dacă eu merg pe această cale,
mă va duce pe mine undeva unde nu vreau să fiu. So if I could say it like this, Dacă pot să spun așa, look at where you're standing in life. uite-te unde stai tu în viața ta. The friends you're with, Prietenii care îi ai, the things you do for entertainment, lucrurile care tu le faci pentru să te distreze, the places you go, locurile unde tu mergi, your goal for life. țelul tău pentru viața ta. And ask yourself the question. Și întreabă-te întrebarea. Where I'm standing right now, Unde stai eu acum and even where I'm going, și unde mă duc? is that going to take me somewhere I want to go? Mă va duce pe mine undeva unde eu vreau să fiu? Is it going to take me the right direction? Mă va duce pe mine pe calea directă? That's prudence. Aceasta este prudența. But applying that to this, Aplicând aceasta aici, prudence would be to realize something. prudența va fi să realizezi ceva. If I'm on this road that leads to sin, Dacă eu sunt pe această cale care conduce spre păcat, even if I'm not going down it right now, chiar dacă eu nu mă duc acum jos pe această cale, because I'm on the road, din cauza că sunt pe cale, pe drum, it makes it so much easier for me to go down the road. va fi atât de ușor pe mine, ca eu să merg pe acest drum. The temptation is already there. Ispita e deja acolo. You've already put yourself in harm's way. Tu deja te-ai pus pe tine pe această cale. That's why the prudent man foreseeth evil and he hides himself. De aceea omul prudent vede păcatul, răul și se ascunde. When he realizes this is a dangerous place to be, he gets away from that. Când realizează că acesta este o cale rea să fie acolo, el se ascunde. So to put it this way, Să fie pus așa. our street here is Footweg. Strada aceasta este Footweg. And so it's easy for me to go down Footweg because I live on Footweg. Este ușor ca eu să merg pe calea Footweg din cauza că stau aici. But African land is all the way on the other side of the city. Strada African Line este în partea cealaltă a orașului. It's a lot harder for me to go down that street Este mult mai greu ca eu să merg pe acea cale because I have to make a lot of turns din cauza că eu trebuie să fac o grămadă de curbe and take a lot of steps to get there. și va dura mulți pași ca să ajung acolo. That's what our relationship towards sin should be. Aceasta ar trebui să fie relația noastră cu păcatul. We should be making it our goal to get further and further away from it. Ar trebui să fie țelul nostru să fie departe de noi. That we have to make a lot of turns and take a lot of steps to get there. Că noi trebuie să luăm o grămadă de curbe și o grămadă de pași ca să ajungem acolo. So that's why we shouldn't stand in the path that leads to sin. De aceea noi nu ar trebui să stăm pe calea care conduce spre păcat. I would also say for others' sake we shouldn't do it. De asemenea, aș spune pentru alții noi nu ar trebui să mergem. Paul tells us in Romans and in 1 Corinthians Paul ne spune nouă în Romani și 1 Corinteni that we have a responsibility to others că noi avem responsabilitatea noastră pentru alții. to not lead them into sin. Să nu-i conducem pe ei în păcat. In Romans 8:12 and 13, Romani 8 cu 12 și 13. he says when we lead another brother into sin, El ne spune nouă când conducem un alt frate în păcat, it says when ye sin against the brethren el spune când păcătuiți împotriva fraților and wound their weak conscience, și răniți conștiința lor slabă, ye sin against Christ. voi păcătuiți împotriva lui Hristos. And so he said if there's something that is going to cause him to make his brother offend, El spune dacă este ceva care îl va face ca fratele său să fie ofendat, so long as the world stands, he won't do it. atât cât trăiește lumea, el nu va mai face. Now, what he's talking about Despre ce vorbește? is there are certain things Sunt câteva lucruri that maybe you are strong enough care tu poate ești îndeajuns de puternic. that you're not tempted by those. Că tu nu ești ispitit de acestea. You're not bothered by Tu nu those. ești deranjat de acestea. But for someone Dar else, pentru altcineva it is. este. It's a problem. Este o problemă. And so because you think you can stand this close to the fire Și că tu, dacă tu crezi că tu poți să stai atât de aproape de foc and not be burned, și să nu fii ars, you do. fă-o. But while you're doing that, Dar în timp ce tu faci aceasta, you're giving others comfort to stand that close to the fire. tu le dai altora confort să stea atât de aproape de foc. And eventually you're going to cause them to get burned. Și în mod evidențial, tu vei cauza ca ei să fie arși. If I could explain it like this, Dacă poți să explic așa, when we do go to the coast sometimes, când noi mergem la mare uneori, it's nothing new to me to go out there and swim in the water. nu este ceva nou ca eu să mă duc acolo și să înnot în apă. So I have comfort to go fairly deep. Eu am confort ca să mă duc foarte adânc în apă. But I also can swim enough to not die if I Dar need eu to. de asemenea pot să not de ajuns ca să nu mor. The problem is, Problema este, there's certain people sunt câțiva oameni or a certain person
Sau câteva persoane who thinks he can go just as deep or deeper than I can, care crede că poate să meargă atât de adânc sau mai adânc decât eu pot să mă duc, but he doesn't know how to swim that dar deep. el nu știe cum să nuate. And so because I think I can just keep going out and out and out, Și deoarece eu cred că pot să mă duc mai mult și mai mult în apă, I may not be getting into a place of danger for myself, poate nu voi fi într-un loc de pericol eu însuși, but I'm leading him into danger. dar îl conduc pe el în pericol. And so the point is this. Punctul este acesta. We have a responsibility to others. Noi avem responsabilitatea noastră pentru alții. That we should not be found on that path that leads to sin. Că noi nu ar trebui să fim găsiți pe acea cale care conduce spre păcat. That as Paul says in the New Testament, Așa cum Paul spune în Noul Testament, we should abstain from all appearance of evil. că noi ar trebui să ne abținem de la toată aparența răului. You know, anything that even begins to look evil. Tot ce care arată începe să arate rău, Anything that takes us near that path of sin. tot care ne va duce pe noi aproape de acel păcat. We need to turn back from that. Noi ar trebui să ne întoarcem de la aceasta. Then he also talks about sitting not. De asemenea spune să nu stăm. He says to sit not in the seat of the scornful. Spune să nu șadem în scaunul bajocoritorilor. The scorner Bajocoritorii is the person who thinks they know everything. este persoana care crede că știe tot. Proverbs 21:24 Proverbe 21 cu 24 tells us that he's the one who deals in proud wrath, proud anger. ne spune nouă că el care are de face cu este cel care are de face cu mândrie. If you simply look up the definition of the word, Dacă te uiți la definiția acestui cuvânt, or if you study what Proverbs teach us about it, sau dacă studiezi ceea ce ne învață Proverbe despre you'll aceasta, find that a scorner tu vei afla că un bajocoritor is someone who is so full of himself este cineva care este atât de plin de and el so full însuși, of pride atât plin de mândrie, that there's no room in him for anything că else. nu mai are loc în el pentru nimic altceva. It's like a cup that's already full. Este ca o cană care este plină deja, There's no room to put anything. care nu mai este niciun loc să pui altceva. And so, if you've ever known somebody Dacă tu ai știut vreodată pe cineva who you can't teach them anything care tu nu poți să înveți nimic, because they already think they know everything, din cauza că ei deja cred că știu tot. they're so full of pride that they think they know it all. Sunt atât de plini de mândrie că cred că știu tot. That's a scorner. Acesta este un bajocoritor. We all know somebody like that. Noi toți știm cineva așa I often say that most of them are teenagers. și de obicei spun că majoritatea dintre ei sunt tineri. But the truth is, everybody can think of somebody like that. Dar adevărul este că fiecare dintre noi putem să ne gândim la cineva așa. The biggest problem is that most of us are more like that than we realize. Problema mare este că majoritatea dintre noi suntem așa decât și noi nu realizăm. But God says that we can't sit in the seat of the scorner. Dar Dumnezeu spune că nu putem sta pe scaunul bajocoritorilor. It's a similar phrase Este o frază similară. to what we'd say about playing someone else's part Este așa cum spune să joci partea altcuiva or wearing someone else's shoes. sau să porți papucea altcuiva. See, what he's saying Ce spune? is we can't let ourselves be sitting in that place where we become the scorner. Este că noi nu putem să ne lăsăm pe noi să ajungem în acel loc ca noi să fim bajocoritori. Where we play the part of the scorner. Unde noi jucăm partea bajocoritorilor. God says in 1 Peter 5:5, Dumnezeu spune 1 Petru 5 cu 5. it says, God resists the proud, but he gives grace to the humble. Spune, Dumnezeu rezistă mândriei, dar dă har celor umili. And he tells us because of that, Și spune, din cauza aceasta, we need to clothe ourselves in humility. noi ar trebui să ne îmbrăcăm în umilință. The idea to resist Ideea de a rezista is sort of the idea este un fel de idee of holding someone back. ca să ții pe cineva înapoi. When it says God resists the proud, Când spune că Dumnezeu rezistă pe cel mândru, the idea is that if we're going to come to God, ideea este dacă noi venim la Dumnezeu with some idea that we have a right to come before Him, cu ceva idee că noi avem dreptul să ajungem la that we Dumnezeu, deserve that, că noi merităm with aceasta, that pride in our cu heart, acea mândrie în inima noastră, that we think we know everything. că noi credem că știm tot. He says He's going to hold you back, El spune că te va ține pe tine înapoi, that He's going to resist you. că El te va rezista. However, when we come clothed in humility,
atunci când mergem îmbrăcați în umilință, when we begin to realize who we really are, când noi începem să realizăm cine suntem noi într-adevăr, we see God for who He really noi vedem is. pe Dumnezeu așa cum este El, He cine says este He El. gives grace. El spune că ne dă har. That means that He shows His goodness to them. Aceasta înseamnă că El ne arată bunătatea Lui, arată bunătatea Lui. So if you want God's goodness, Dacă vrei bunătatea Lui Dumnezeu, you want to see His blessings. tu vrei să vezi binecuvântările sale, The biggest thing I see throughout this chapter lucru mare care îl văd prin acest capitol is this caution or this warning este această avertizare. that God can't bless if we're walking after the wisdom in this world. Că Dumnezeu nu poate binecuvânta dacă noi mergem după înțelepciunea acestei lumi. He can't bless sin that comes in our life. El nu poate să binecuvânteze păcatul care vine în viața noastră. He can't bless that pride that takes over our hearts. El nu poate să binecuvânteze acea mândrie care vine în inima noastră. So he says, instead of walking after the wisdom of this world, El spune, în loc să mergem după înțelepciunea acestei lumi, follow God's wisdom. urmați înțelepciunea lui Dumnezeu. Don't let yourself be found standing in that path that leads to sin. Nu te lăsa pe tine să fii găsit pe acea cale care te conduce spre păcat. Don't let yourself become so full of pride that you won't even listen to God. Nu te lăsa să fii atât de plin de mândrie că tu nu vei asculta la Dumnezeu. But once He's given us the caution, the warning about His blessings, Dar odată când ne dă nouă acea avertizare despre binecuvântări, He gives us just one cause that we need to know about His blessing. El ne dă o cauză care noi trebuie să știm despre binecuvântările Lui. And that is verse 2. Deci acesta este versetul 2. It says, "But His delight is in the law of the Lord, and in His law doth He meditate day and night." Spune aici, desfătarea Lui este în legea Domnului și zi și noapte meditează în legea Lui. He says, if you want His blessing in your life, El spune, dacă vrei binecuvântările Lui în viața ta, that joy, acea bucurie, that peace beyond all understanding, acea pace peste toată înțelegerea ta, that fulfillment, acea împlinire and that spiritual health, și acea sănătate spirituală. then He says you have to learn to meditate in God's Word. Că El spune că tu trebuie să înveți să meditezi în Cuvântul Lui Dumnezeu. Now, on the other side of that, though, Pe cealaltă parte, you will only be able to do that tu vei putea să faci aceasta doar once you learn to delight in God's Word. atunci când tu înveți să te despeți în legea Domnului. Psalm 119, verse 48 Psalm 119 cu 48 says, "My hands also will I lift up unto Thy commandments, spune, mâinile mele mi vor ridica la poruncile tale, which I have loved, care le-am iubit and I will meditate in Thy statutes." și voi medita în statutele tale. So when He says His delight is in the law of the Lord, Când El spune de sfătarea sa este legea Domnului, He's saying concerning God's Word El spune legătură cu cuvântul lui Dumnezeu. that He has learned to love that. El a învățat să You iubească, know, să He iubească. says, "I will lift up my hands to Thy commandments." El spune, voi ridica mâinile mele la poruncile tale. That's speaking of giving them a place of importance. Aceasta vorbește că îi dă loc de importanță, Of lifting them up. să le ridice pe ele însuși. And He says also, "I have loved Thy Și commandments." spune de asemenea, am iubit poruncile tale. If you and I are going to be able to really take God's Word Dacă tu și eu vom putea să luăm într-adevăr and cuvântul lui soak it in Dumnezeu and understand it, și să-l punem în înțelegere, we're going to have to learn to love it noi trebuie să învățăm să-l iubim and to lift it up as God's Word. și să-l ridicăm ca fiind cuvântul lui Dumnezeu. Now, I want you to understand that meditating Vreau să înțelegi că meditând, is not simply reading. meditarea nu este în mod simplu doar să citești. To read Să citești is what most of us do. este ceea ce majoritatea dintre noi facem. We sit down and Noi we stăm just și read word by word, citim cuvânt după cuvânt and we get our way through the chapter și trecem prin acel capitol so that we can be done. ca noi să terminăm. That's what I was talking about earlier when I said letting your Bible study become a chore. De aceea, așa cum am spus mai devreme, despre a lăsa Biblia ta să fie o slujbă. To meditate Să meditezi is when you take time to stop and think about the things that you're reading. este când tu îți iei timp să te oprești și să te gândești despre To ce let them citești. soak in and take time to understand them. Să lași acestea ca să se înmoaie și înăuntru și să ai timp să înțelegi. I've often said Deseori am spus that I don't know a lot about gardening, că eu nu știu mult despre grădină, but one thing I do know dar un lucru care îl cunosc is that the hard rain that comes through fast, este ploaia care vine repede tare. when it's like the sky is just trying to get all the water out and be done with it at one time, Atunci când cerul încearcă norii încearcă să dea toată ploaia care poate jos, it doesn't grow anything. nu crește nimic. In fact, it usually destroys. De fapt, distruge. Ask their mother how many times she's lost her entire garden because of stuff Întrebați like pe mama that. ei de câte ori și-a pierdut grădina din cauza aceasta. However,
oarecum, that rain that comes in slowly acea ploaie care vine încet and is allowed to sink into the și soil, permite ca să intre în pământ, that's the one that grows something. aceea este care va crește ceva. So what I'm saying is Ce this. spun este aceasta. If you want God's word to really grow something in your heart, Dacă tu vrei ca cuvântul lui Dumnezeu chiar să crească ceva în viața ta, then you have to take time to stop and think about it. atunci tu trebuie să dai timp să te oprești și să te gândești despre You know, aceasta. let it grow into your heart. Lasă să crească în viața ta. Let it, în like inima that ta. water, sink down into your heart. Lasă ca acea apă să intre în inima ta. Or even I can say it like this. Pot să spun așa. If you don't take time to chew your food, Dacă tu nu ai timp, nu-ți iei timp să-ți mestești mâncarea, not only do you often choke yourself, nu deseori te înneci, but you don't get much nutrition from it. dar nu primești multă nutriție de la ea. Your body doesn't process it properly. Corpul tău nu procesează acesta în mod corect It's nowhere near as healthy for you as it should be. și nu este sănătos așa cum ar trebui pentru But the tine. person who takes time to chew it and enjoy it, Dar persoana care are timp să o mestece și se bucure de ea, they're the one who gets all the benefits from it. aceștia sunt cei care primesc beneficii de la ea. The same thing's true with the Word of God. Același lucru este adevărat despre cuvântul lui Dumnezeu. If we could take time, to enjoy all the flavors Dacă noi luăm timp să ne bucurăm de fiecare gust and really soak in all the nutrition, și într-adevăr să primim toate nutrienții, nutrienții, that's where the real benefits are. de acolo este unde sunt adevărați beneficii. In Joshua 1:8, Iosua 1:8, this is the only time the word success is used in the Bible. acesta este singura dată în care cuvântul succes este menționat în Biblie. Now, the word prosperity is used more often. Cuvântul prosperitate este folosit mai des. But in this chapter, Dar în acest capitol, God tells Joshua that if he wants to prosper in what he's trying to do and have success, Dumnezeu îi spune lui Iosua, dacă el vrea să prospere în ceea ce face și să aibă succes, he says, "Thou shalt meditate therein in his word, spune tu să meditezi în cuvântul său, day and night, noapte și zi, that thou may observe to do according to all that is in my commandments." ca tu să poți să faci tot conform poruncilor mele. If we want God's blessing on our life, Dacă noi vrem binecuvântarea lui Dumnezeu în viețile noastre, then we have to learn to love his word atunci trebuie să învățăm să iubim cuvântul său and really soak it into our lives. și, într-adevăr, să îl scufundăm în viețile noastre. Now, in verse number 6, În versetul 6, he shows us that there are two consequences or things that will happen. ne spune nouă că sunt două consecințe care se vor întâmpla. If we don't follow what we've already seen, Dacă noi nu vom urma ceea ce am văzut deja, then there is the bad result. apoi sunt rezultate rele. If we do follow, Dacă noi urmăm, there is the good result. atunci acolo sunt rezultate bune. So verse 6 Versetul 6 said, "For the Lord knoweth all the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish." spune, fiindcă Domnul cunoaște calea celor drepți, dar calea celor nevioși va pieri. You see, there is that contrast that there are two possibilities. Acolo este acel contrast că sunt două posibilități. And so the good one is found in verse 3. Cel bun este găsit în versetul 3. This is concerning the one who's learned to meditate in the law of the Lord Acesta este în legătură cu cel care a învățat să mediteze în cuvântul lui Dumnezeu and follow the warnings given in verse 1. și să urmeze avertizările care sunt date în versetul 1. It says, "And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that bringeth forth his fruit in his season. His leaf also shall not wither, and whatsoever he doeth shall prosper." Spune versetul 3, și va fi un pom sădit lângă râurile de apă, care își dă rodul la timpul său, frunza sa nu se va vesteji și tot ce va face va prospera. See, he's saying that you have that tree that is blessed. El spune că tu ai acel copac care este binecuvântat. That tree that is there by the rivers of water, Acel copac care stă lângă pârâuri, that whatever is doing prospers. orice ce face prosperă. See, while everything else can dry up, În timp ce orice poate să usuce, everything else can find itself being blown away, orice poate să găsească pe el însuși că vor fi vânturate, this tree acest copac has anchored itself s-a scufundat el însuși in the nutrition în nutriția by the water.
prin apă, nutriție prin apă. That place that brings it its health. Acel loc care îi aduce sănătatea lui. It's the same thing you and I do when we anchor ourselves in the Word of God. Este același lucru când eu și tu ne scufundăm pe noi înșine în cuvântul lui Dumnezeu. John 7:38 Ioan 7:38 says, "He that believeth on me, spune, cel care crede în mine, out of his belly shall flow rivers of living water." din stomacul său va veni râurile vieții. John 10:10, Ioan 10:10 Jesus said, "I am come that they might have life spune, eu vin ca ei să aibă lumină, and have it more abundantly." și să aibă din abundență. Now, you understand Tu înțelegi that these rivers of water că aceste râuri a vieții for the believer pentru credincios, is that for you and I, pentru tine și eu, the Christian life has never been promised that it will be easy. viața creștină niciodată nu a fost promisă că va fi ușoară. But God has offered us the ability to rejoice even in the midst of trials. Dar Dumnezeu deja ne-a spus nouă abilitatea care noi ne vom bucura chiar și atunci în probleme. He has offered peace in the middle of pain, El ne oferă nouă pace în mijlocul durerii, strength in suffering. putere și suferință. And whatever we go through in this Și life, prin orice ce mergem prin această viață, He's offered us an ability El ne oferă nouă abilitatea to have things that this world just doesn't have. să avem lucruri care lumea aceasta nu le are. Concerning the loss of a loved one, În legătură cu pierderea celor unui drag al nostru, he said, "We sorrow not as those that have no hope." El spune că noi nu ne întristăm ca cei care nu au speranță. And he said the reason why Și motivul de ce? is because we have a living hope. Din cauza că noi avem o speranță care trăitoare. You see, our hope is alive and well. Our hope is alive and well. Speranța noastră este o fântână în viață. What I'm saying Ce spun? is when you look at these two possibilities, Când te uiți la aceste două posibilități, you have this tree that is blessed. tu ai acest copac care este I mean, then binecuvântat. it's green, it's flourishing. Este verde și înflorește. Now, we're not talking about necessarily in material things, but in spiritual Nu things. vorbim în mod necesar despre lucrurile materiale, dar despre cele spirituale. But on the other side, Dar pe cealaltă parte, in verses 4 and 5, he describes the opposite. versetul 4 și 5, el ne descrie opusul. He describes this barren or dry grass. El ne spune, ne descrie ca a fi o iarbă uscată. It says, "The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind driveth away." El spune, nu tot așa sunt cei neavlavioși, ci ei sunt ca pleava pe care o spulberă vântul. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. De aceea, cei neavlavioși nu vor rămâne în picioare la judecată, nici păcătoși în adunarea celor drepți. If you think of, I'll use this probably as an example because you'll understand it more. Voi folosi acest exemplu din cauza că vei înțelege mai bine. If you think of grass after you've cut it, Dacă te gândești despre iarba care ai tăiat-o, that's been cut that's left to dry, tot ce este tăiat e lăsat să usuce. that the wind could just blow it away, Ca vântul poate să o spulbere, is dried up and dead, este uscată și moartă. that Aceasta is what he's describing more or less. este ceea ce descrie aici. And so he's saying if we can't, learn to get into God's word and meditate on it, El spune dacă noi nu putem să învățăm să mergem în cuvântul lui Dumnezeu și să medităm. we won't turn to God and His wisdom. Dacă noi nu ne întoarcem la Dumnezeu în înțelepciunea sa, We continue on that path of sin. ne continuăm pe acea cale a păcatului And we let ourselves become so full of pride we won't listen. și noi ne lăsăm pe noi înșine să devenim atât de plini de mândrie și nu vom asculta. He said we'll find ourselves like that dried up dead grass. El spune că ne vom găsi pe noi înșine ca acea iarbă uscată. One of the things that moved my heart about praying for this country Un lucru care mi-a mișcat mie inima ca să mă rog pentru această țară was that I noticed something. este că am observat When you sit there in the center când tu stai acolo în centru and you look at all the faces walking by, și te uiți la toate fețele care trece în jur, even if they're smiling, chiar și dacă zâmbește, you look into their eyes te uiți în ochii lor and there is a deep sorrow. și este o întristare adâncită. There is a dryness there. Este o uscare acolo. You talk to people here, Vorbești cu oameni aici and that's what you find. și aceasta este ce vei găsi. Belgium has one of the highest rates of depression in the entire world. Belgia are una dintre cele mai despre depresie este cea mai ridicată. One of the highest rates of suicide in the entire world. Are
despre ucidere cea mai ridicată în toată lumea. At least 10% of the population Cel puțin 10% din această populație. are legally considered to be alcoholic. În mod legal este considerată că sunt bețivi. And by that I mean they've been medically diagnosed as an alcoholic. Și prin aceasta înseamnă că vreau să spun că în mod medical sunt diagnosticați că sunt alcooliști. Most people under, say, 25 years Majoritatea oamenilor sub 25 de ani are considered to be suicidal here, sunt considerați că se sinucid or at the very least depressed. sau cel puțin depresați. In fact, the amount of people taking antidepressants, Sau the medicine to make you not depressed, medicamentele care le iau împotriva depresului is so high este atât de înalt that the government has called it an epidemic, că guvernul like a disaster. le cheamă ca fiind un dezastru. See, the thing I have found Lucrul care l-am găsit is that this country este că această țară that once had an abundance of preaching odată a avut o abundență de predicatori. once led the way in many things. Sorry. Led the way in many things, spiritual things. Odată a avut lucruri spirituale, multe lucruri. Now is one of the most depressed and dry countries spiritually in the whole world. Acum este una dintre cele mai depresate și una dintre cele mai uscate țară din toată lumea. That's why many of the Baptist organizations in America De aceea multe din organizațiile baptiste în America don't even want to send a missionary here to start churches. nici nu vor să mai trimită misionari aici să înceapă biserici. They consider it to be a dead country, so to speak. Ei consideră că este o țară moartă, așa să spun. Because in turning away from God and His Word, Că întorcându-se împotriva lui Dumnezeu și la cuvântul său, they've dried up. ei s-au uscat. But here's the thing. Aici este lucru. God offers an alternative. Dumnezeu oferă o alternativă. He says we'll learn to delight in His Word El spune că noi vom învăța să ne desfătăm cu cuvântul său and listen to His warnings. și să ascultăm la avertizările sale. He said we can be full of life. El spune că noi vom fi plini de viață. We can have life and have it more abundantly. Noi vom putea să avem viață din abundență. That you can be like that tree that when everything around you is dried up, Că noi putem să fim ca acel copac, că atunci când tot în jurul nostru se usucă, you're rooted right there in the river of water. tu ești rădăcinat chiar acolo lângă râul de apă. Your roots have a source right there. Rădăcinile tale au resursă acolo. What I can say is Ce this. pot să spun este aceasta. This world does not offer Această lume nu oferă true fulfillment. împlinirea adevărată. It offers a lot of things to temporarily take your mind off the pain. Oferă o grămadă de lucruri care în mod temporar îți va lua ție mintea de la durere Or to occupy your time. sau să-ți ocupe timpul tău. But true fulfillment, Dar adevărată împlinire, true joy, adevărata bucurie, true peace adevărata pace, is not something this world knows how to offer you. nu este ceva care această lume știe să-ți ofere. Those things are found in a close relationship with God. Aceste lucruri sunt găsite într-o relație apropiată cu Dumnezeu. Those things are found in learning to love His Word and meditate in it. Aceste lucruri sunt găsite în a găsi cuvântul său și a medita. That's why I can tell you, De aceea eu pot să spun, the song of God's blessings binecuvântările lui Dumnezeu is to learn to walk not in the counsel of the ungodly. este să învățăm să nu mergem pe sfatul celor neblavioși. Stand not in the way that leads to sin. Să nu stăm pe calea cea care conduce spre păcat. Sit not in the seat of the Să scornful. nu stăm pe scaunul bașăcoritorilor. Learn to delight and meditate in His Word. Să învățăm să ne desfătăm și să medităm în cuvântul său. And then you will be like that tree that is full of life. Și apoi vei fi ca acel copac care este plin de viață, That tree that is planted by the water. acel copac care este plantat lângă apă. Then you can have God's true blessings. Apoi tu poți să ai binecuvântarea adevărată lui Dumnezeu.